Bună, sunt Robert și o să vă arăt primul meu episod. Nu ezitați să apăsați butonul de like și subscribe ca să continui postarea episoadelor. O să începem cu un joc de Subway Surf. Până se încarcă, o să pun pe pauză ca să vedeți mai repede joc. Ce faci? Nintendo. Se pare că nu merge, dar o să jucăm alt joc pe nume Tycoon Town. E a doua oară. Acesta este jocul Tycoon Town. Nu vă deranjați că am jucat de mai mult, dar o să vă învăț jocul. Trebuie să vă construiți propriul oraș și să vă faceți mai mare. Uite, de exemplu, faceți misiuni diferite ca să primiți diamante. Eu am acum 156 de diamante. Și acum va trebui să pot să upgradez Town Hall-ul, care este foarte important. Să vedem cât costă. Dacă nu aveți niște resurse, cumpărați-vă, sau dacă nu aveți nevoie de copaci, puteți să-i tăiați. Eu momentan am acum totul gol pentru că i-am tăiat pe toți, dar am o casă unde se face lemn, care dăm un small order care se termine mai repede. Pentru cealaltă casă, la fel. Și acum, cu cât aveți mai multe case, cu atât aveți mai multe personaje. Eu până acum am o casă, numai că am o persoană, pentru că o casă mare dă câte 2 persoane. Orașul meu are steagul panda. O să ne vedem aici când o să am destul lemn ca să-mi pot upgrada Town Hall-ul. Încă nu s-a terminat lemnul, dar am vrut să continui filmarea ca să ne putem distra. Bun, aici mereu casele vă dau bani, avem bani. Uite, deci storage-ul este acolo unde vă țineți toate resursele. Să vă arăt și restul ce nu am făcut. Restul orașului gol. Aici trebuie să fie un lucru, uite, așa trebuie să arate la sfârșit. Dar eu încă nu pot. Am aici o statuie și aici un tip care cântă la chitară și eu un video. Bun, acum putem să ne jucăm altceva, să așteptăm lemnul. Dacă vreți, putem să ne jucăm Picross Dream. Și acesta am jucat. Îmi pare rău că nu pot de la început, pentru că am de mai mulți jocurile. Data viitoare o să încercăm un joc nou. Eu sunt la 12 griduri. Acestea sunt tot ce am făcut eu până acum. Și să continuăm. Eu? Normal trebuia să aveți blocuri de Lego, dar eu mi-am pus blocuri acestea pentru setări. Acolo vă dă mai multe feluri. Bun, puteți să faceți asta, ori să apăsați. De exemplu, uite, vă arăt, puteți să apăsați sau să dați așa. Și asta? Nu știu. Cătălin va fi alături de mine la filmat. Da. Salut. Da. Nu contează dacă câștigați sau pierdeți. Nu știu. Bun, ne vedem aici când o să-l terminăm.
Ce să mă zici? Am pierdut. Bine, atât a fost episodul 1. Data viitoare să fac filmulețe mai frumoase. Și mai lungi. Da, și mai lungi. Sper să apăsați butonul de like. Eu sunt Robert și vă urez o zi bună. A fost primul mai târziu.